Bine v-am regăsit, sunt Ana Donosa și începe actul 2. Spectatorului îi stă bine la teatru, așa că vă invit din nou la teatru. Ne-am întors la Teatrul Elisabeta și ne întâlnim astăzi cu actrița Alexandra Velniciuc. Alexandra, îți mulțumesc că ne-ai primit în prima sau a doua ta casă? Cred că e prima mea casă, dacă mă întrebi așa cu sufletul. Îți mulțumesc din suflet. Și pentru tine și pentru casa asta frumoasă. Ce frumos! Sunt suave așa și gingașe, așa cum a început povestea teatrului Elisabeta. Cu pași mici. Dar înfloritori. Da, îți mulțumesc foarte mult. Ar fi momentul să te întreb care sunt florile tale preferate. Știu că ai foarte mulți fani. Aveți sălile pline la spectacole. Și am să te surprind, să-ți spun că nu am flori preferate. Toate florile sunt binevenite. Da, cred că îmi plac freziile, dar nu pot să zic că sunt preferate așa și mă bucur de fiecare fir pe care îl primesc la spectacole, pentru că știu că oamenii îl oferă din suflet și atunci îl apreciez ca atare. Eu nu am deloc obsesia asta cu cultul personalității și eu nu mă consider vedetă sunt un om normal, dar am un respect total față de meseria noastră și cred că oamenii, din cauza și nu datorită mijloacelor media cu care suntem asaltați, cu Facebook, Instagram și așa mai departe, cred că oamenii au uitat să privească în sus către artist. Avem senzația că ne putem bate pe burtă cu oricine, că putem să-l tutuim, că putem să îl întrebăm ce mănâncă, ce... Nu e chiar așa. Artistul trebuie să-și păstreze statutul de artist. Asta ne însemnând că e cu nasul pe sus, asta ne însemnând că e intangibil. Nu despre asta e vorba, ci respectul acela al publicului față de artist trebuie să rămână, chiar dacă e prieten cu el pe Facebook. Ajungeam acum la rețele de socializare. Da. Ai o voce foarte clară, foarte... Știu că ai lucrat pentru râul acela din adolescență. Da. Am lucrat mult pentru el și încă mai lucrez. Asta urma să te întreb, dacă vocea asta este întreținută cu exercițiile tatălui. Vocea nu... Dar nu se întâmplă să intru în scenă fără să-mi fac exercițiile de dicție și de încălzire a maxilarelor, iar cu râul întotdeauna îmi gândesc râul ăsta. Reflexul de a grasea, să știi că a rămas. A rămas? Da. După atâția ani? Da. Da, pot oricând să revin la graseat și mi-e foarte comod, dar lucrez mult cu mine să fie acest r penetrant. Deci multe personaje franțuzești. De pe care nu le-am jucat, culmea. Încă nu le-am jucat. Pare premeditat. Dar asta mi-a dat o rigoare în gândire, pentru că întotdeauna îmi gândesc textul și sunt foarte atentă la râul ăsta și să știi că dacă mă urmărești, când sunt foarte obosită, mai scap câte un gâh. Se mai aude așa un gâh înghesuit acolo. Da. Alexandra, faci parte din familia asta foarte frumoasă de la Teatrul Elisabeta, care se întreține singură, se gospodărește singură și care, bineînțeles, e pentru public, dar trăiește prin public. Da. Prin prezența publicului în sală și ajungem la Facebook și Instagram, acolo unde tu anunți de fiecare dată când joci. Așa te-am căutat și eu și am găsit scris așa la tine pe Instagram: pentru cine știe să aștepte, timpul deschide porți. Da. Ce porți a deschis pentru tine timpul profesional și personal, dacă poți să le spui? A deschis cele mai valoroase porți. E ușor să ai succes facil, e ușor să termini facultatea și imediat să ajungi să joci, să faci seriale, să... Eu am așteptat mult până am făcut teatru. N-am făcut din prima. Eu am terminat facultatea și am rămas în televiziune, unde făceam o emisiune care mi era foarte dragă, alături de domnul Moculescu, dar îmi doream să fac teatru. Și am așteptat. Și m-am temut că poate nu e pentru mine și m-am temut că poate nu merit să fac teatru. Eu am făcut facultatea de teatru dorindu-mi să fac teatru, nu televiziune. Și s-a lăsat mult așteptat, dar și când a venit, din clipa în care m-am urcat pe scenă, am avut
imensa șansă dată de Dumnezeu să continui să joc. Și iată că încă joc. Asta am vrut să spun, că e un parcurs cu continuu, așa, cu scena de când spui că... Da, dar să știi că este un parcurs continuu și cu mine însă, pentru că eu nu am considerat niciodată că mi se cuvine ceva. Am crezut că trebuie doar să fiu bine pregătită, ca atunci când mi se oferă șansa să pot demonstra. Dar nu sunt, nu sunt încrâncenată în a face meseria asta. Eu știu că acum fac meseria probabil pentru că merit, dar mâine s-ar putea să nu mai merit. Și eu știu asta. Și știu că există suișuri și coborâșuri. Și știu că va veni un moment când voi sta acasă și voi suferi că nu mai fac profesia asta. Așa e firesc să fie. Așa li s-a întâmplat și marilor actori. N-a fost tot timpul cu strălucire și cu bunăstare profesională. Cum e viața la Teatrul Elisabeta? E chiar viață. Tu adică... ai povestit deja în foarte multe interviuri că ești unul dintre sâmburii de la care a pornit Teatrul Elisabeta. Da, nu știu dacă... Da, sunt unul din oamenii care a constituit Teatrul Elisabeta împreună cu Mihaela Drăgan și Patrick Paraschiv, care sunt patronii teatrului, împreună cu Șerban Puiu, care mi este și partener de viață, dar care de când am început această poveste frumoasă cu Teatrul Elisabeta e mai ușor de găsit aici decât acasă. Și asta pentru că de pe la 10 dimineața vine aici și stă, și stă, și stă, și stă, și încep spectacolele, și stă, și stă, și pleacă spectatorii, și el stă, și stă. Și după aceea se duce la facultate, încă predă. Da. Deci se duce la facultate și se întoarce la... conferențiar. De multe ori să știi că studenții au venit aici și au lucrat cu el. Noi încercăm să creăm aici o efervescență. Studenții când termină cursurile de actorie de la facultate vin aici și văd spectacolele noastre. Pentru că au înțeles că această profesie se și fură. Și stau cu noi în culise și unii dintre ei ajung să și joace cu noi, pentru că noi încercăm aici la Elisabeta să creăm o școală de teatru. Nu e suficient să fii absolvent al UNATC-ului. E foarte important să ți se ofere mâna aceea, imboldul de a fi pe scenă alături de oameni care până atunci ți-au fost profesori sau care ți-au fost modele pentru unii. Și tu ai fost studentă? Da. Care e mâna care ți-a fost întinsă? Prima mână întinsă a fost la Teatrul din Buzău, o mână întinsă de Paul Ioachim, care era director acolo, și acolo s-a și petrecut debutul meu, în regia lui Răzvan Dincă, un spectacol în care l-aveam partener pe Lucian Ghimiș, de care de atunci nu mai scap și mi-este partener și acum. Da, se chema Acolo Departe, spectacolul, o piesă a lui Mircea Ștefănescu, și a fost șansa mea, într-un fel. Nu mi-am dorit să joc neapărat în București, deși ăsta era visul oricărui absolvent de facultate. Am jucat la teatru din Craiova. Foarte frumos teatrul din Craiova. Superb, da, și era o echipă foarte frumoasă. Am jucat în Steaua Fără Nume. Și ai făcut naveta. Și am făcut naveta și am dormit. Și ai jucat Mona? Am jucat Mona. Deși în facultate eu jucasem Domnișoara Cucu. Da. Foarte, foarte interesant schimbul. Da, am jucat Mona la Teatrul Marin Sorescu din Craiova, un loc care mi-este tare drag și unde am făcut naveta timp de 3 ani. Și mulțumesc Dumnezeu pentru tot ce am învățat acolo, că am învățat meserie cu adevărat. Țin minte că dormeam în cabina teatrului, care nu era amenajată de dormitori, era doar o cabina teatrului, și îmi puneam 4 scaune peste care puneam un fel de saltea, dar nu era saltea, era o chestie așa îndoită, și acolo dormeam. Peste noapte? Da. Rămâneai acolo peste noapte? Da. Cine te-a influențat? Cine te-a ajutat? Cine... a făcut mai mult decât un sfat? Sau... În profesie nu m-au ajutat. Într-adevăr, m-am format pe lângă mari actori ai țării ăsteia, pentru că am fost privilegiată. Tata nu avea cu cine să mă lase acasă. Ce și atunci, bine! Da, mă lăsa prin cabine.
Și nu pot să zic că am învățat meseria, adică n-am fost niciodată conștientă că eu învăț meserie de la ei. Dar s-a lipit. Cred că s-a lipit un anumit respect față de locul ăsta care e sacru. Putem să ne urâm, putem să ne bârfim, putem să nu ne înțelegem în viața profană. Pe scenă e un spațiu sacru unde toată civilia trebuie lăsată în urmă. Mari actori aveau atitudinea asta față de scenă și aveau un anumit tip de respect față de public. Eu tot timpul te-am văzut pe tine zâmbind așa și ai și zâmbetul ăsta, că toată fața așa e mare și frumos. Nu pot să păcălesc deloc tot ce gândesc, mi se citește în ochi. Și urma să întreb, te-ai autoeducat în direcția asta? Da, a fost și... Să ne simțim bine sau din familie ți-a fost? Ai văzut, ai... Nu sunt conștientă, nu m-am autoeducat conștient. Asta sigur nu, adică nu mi-am propus să fiu cu zâmbetul pe buze și să bag sub preș supărările și grijile și temerile, nu. Pur și simplu așa sunt. Vreau să știu dacă mai cânți la pian. Nu. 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 Deloc. Nu. E un capitol închis, a fost un episod lung din viața mea, au fost 15 ani de muzică. Nu, am închis capacul pianului, nu. Deloc. Nu. De ce la teatru? Cum ai spus tu vreau la teatru? Ai oscilat și către altceva? Nu. Sau ai fost hotărâtă de la început? Da, n-am oscilat. Am oscilat doar de fațadă pentru familie. Le-am promis că voi face limbi străine, i-am promis lui tata că voi face engleză-japoneză, dar eu știam că teatru va fi. N-am avut niciun dubiu. Care e proiectul tău preferat de sau de suflet din televiziune? Rămânem la acela faimos cu Atenție se cântă? Atenție sau... se pentru cântă. Că ai mai avut multe alte colaborări. Da, mă aduc aminte cu voi Să vorbim corect? Sau, da, sau acolo a fost doar o rubricuță în care apăream, dar nu era emisiunea mea. Înainte de Atenție se cântă a fost televiziunea Dragostea mea, un titlu care mi-a marcat viața pentru că eu iubesc televiziunea. Și eu cred că am avut șansa să lucrez cu oameni care făceau televiziune cu foarte mult profesionalism. Și am învățat să fac televiziunea aia adevărată. Televiziunea Dragostea mea a fost un proiect de suflet al lui Ovidiu Dumitru. Se folosea de momentele de arhivă din televiziune pe care eu le prezentam în calitate de actriță, adică recitam, erau tot felul de texte scrise de Ovidiu Dumitru, a fost un proiect foarte drag mie, dar era filmat. Atenție se cântă însă a fost emisiune în direct, emisiune unde în clipa în care se începe, se termină genericul, te descurci. Și mi-a plăcut mult, pentru că e pe structura mea internă, așa. Mie îmi place adrenalina și îmi place să mă arunc în cap. Îmi place să... Da. Și am făcut 13 ani. Atenție secundă, sâmbătă de sâmbătă, în fiecare săptămână. Am observat că actorul acum are nevoie de autodisciplină. Da. Și înainte, probabil, dar contextul îl ajuta sau îl mai împingea un pic, sau îl mai... Acum văd actori care sunt pregătiți, care sunt punctuali, care știu ce vor să spună, care știu ce subiecte vor să atace. Îmi pare cumva o autoresponsabilitate, da, cred că responsabilizare. Da, cred că ține de un soi de igienă personală a artistului să fie așa. Cred că avem datoria să fim așa și să impunem un model, să nu ne lăsăm duși de vânt. Pare un pic că actoria e, sau artistul e ad hoc și e improvizator veșnic. Știi, cel mai cumplit mi se pare replica aia, ești actor, fă-mă să râd. Exact. Știi? Adică mă simt ca la sărbările de la grădiniță, unde unul din copii era mai talentat și era pus tot timpul să spună poezii și să facă pe clownul pe acolo. Asta e o meserie pentru care se muncește mult și pentru care te pregătești mult și care are niște rigori. Iar noi trebuie să le impunem celor care nu înțeleg că noi facem o facultate. Există multe doamne care se cred actrițe. Nu sunt.
actor, ești doar în momentul în care ai muncit pentru profesia asta. Nu e suficient să arăți bine, să-ți pui gene, să-ți injectezi botox și să vii la televizor. Nu e suficient. Bine, n-ar fi suficient și ar fi și scump. Da. Da. Asta e o meserie. Cum muncești la un rol? Ce te inspiră? Cum cauți? Mă inspiră viața. Dacă ai un blocaj și nu mai ești de acolo și nu știi cum, de unde să-l mai apuci, ce faci? Mă rog. Da? Da. Da. Concret la da, într-un loc care da, eu sunt un om care eu nu sunt habotnică, dar sunt un om credincios. Și când mi-e greu, eu întotdeauna privesc pe verticală. Cred că mulți dintre noi am uitat să mai facem asta. Emisiunea noastră se numește Actul 2. Și dacă ar fi să te întreb care sunt actele din viața ta, cum ar începe? Nu e musai să fie primul cel mai important, dar uneori actul 2 e mai important decât primul act. Da. Dacă actul 2 e ceea ce trăiesc acum, da, atunci mi-aș dori ca toată viața mea să rămână un act 2. Pentru că am senzația că trăiesc cea mai frumoasă perioadă a vieții. Mi-e foarte bine cu mine, mi-e foarte bine cu oamenii din jurul meu. Sunt foarte împlinită și așezată. Și m-am tot gândit în pandemia asta, în care am trecut și eu prin tot felul de etape, ca noi toți, de altfel, nu am trecut deloc prin momentul disperării. În scena asta n-am jucat. Adică nu mi-am pierdut niciodată busola și nu am disperat că, vai de mine, ce o să se întâmple. Deși îmi amintesc că ai povestit atunci la începutul pandemiei că ați închis, am închis tot locul, că aveți niște angajați cărora a trebuit să le spuneți de da, mâine nu mai deschis. A fost un moment greu, într-adevăr, a fost un moment greu, dar tot din cauza sau datorită responsabilității pe care o aveam față de alții. Eu însă cu mine am făcut așa un pas înapoi, m-am dus acasă, că n-aveam unde în altă parte. Și am stat și m-am uitat la tot ce mă înconjoară și mi-am dat seama că am nevoie de 20% din cât am în casă. Mi-am dat seama că pot trăi bine mersi cu mult mai puțin. Mi-am dat seama cât de important este să ai lângă tine un om alături de care să-ți fie bine. Unu, dacă ai, e esențial. Care sunt planurile de pe scândură? Să facem în continuare lucruri frumoase, să avem un parcurs neted, să nu avem salturi mărețe, pentru că eu nu cred în ele. Eu cred în politica pașilor mici, făcuți sincer, onest și stabil. Și dacă toate astea se întâmplă, ce bucurie, ce satisfacție. Împreunăm mâinile, ne uităm în sus și mulțumim. Și eu îți mulțumesc, Alexandra. Nu înainte de a-ți adresa câteva întrebări fulger. Ia să vedem. Alexandra, la munte sau la mare? Munte. Pe tocuri sau nu prea? Nu prea. La bucătărie sau la restaurant? La bucătărie. Întotdeauna îmi place să gătesc, îmi place să fac mese, îmi place să am invitați, îmi place în felul bucătărie. Felul preferat? Cărniță grasă. Asta să fie. Nu în post. Nu în post, ci țin post. Wow. Locul preferat din România? Foarte multe, Bucovina, o anumită parte a Transilvaniei. Îmi iubesc țara. Îmi iubesc țara cu toată ființa și n-am putut să plec din țară, deși majoritatea oamenilor din familia mea sunt plecați de mult, stabiliți de mult în străinătate. Eu n-am putut să le urmez exemplu. Eu îmi iubesc țara. Acasă înseamnă, deci, în acasă țară. Acasă înseamnă România, clar. Trei cuvinte despre tatăl tău? Suflet nobil, foarte onest și foarte cald. Și tot trei despre Șerban? O minte sclipitoare, un om foarte stângaci social, dar un om care iubește oamenii și un pedagog desăvârșit. Cel mai bun sfat pe care l-ai primit? Fii tu însăți. Cel mai mare risc pe care ți l-ai asumat? Profesia pe care o fac. Cel mai mare vis, completează tu? Cel mai mare vis este să continui să fac ceea ce fac la fel. Rolul ideal este?
Tot ce mi se dă să joc. Într-o lume fără teatru? Imposibil să trăiesc eu. Bate gongul, se ridică cortina. Tensiune 22. Ce faci exact înainte să intri în scenă? Îmi fac semnul crucii. Doamne ajută-ne! Spectatorule, vino la teatru pentru că? Pentru că fără voi nu putem exista. Mulțumesc, Alexandra. Și eu mulțumesc din tot sufletul. La Teatrul Ion Creangă și la Teatrul Elisabeta o găsim pe Alexandra Belniciuc, dar toate detaliile pe Instagram și pe Facebook. Și pe noi ne găsiți tot aici, data viitoare, la actul 2.